Servus! Azi încep prin a-ți reaminti că schimbarea constantă și atentă a dialogului interior cu tine însuți îți schimbă percepția asupra efectului exterior numit realitate. Cu siguranță au fost momente în care ai conștientizat faptul că povestea pe care ți-o spui, cea care se derulează în mintea ta, determină felul în care vezi realitatea, precum și modul în care te comporți. Tu îți creezi povestea. Tot timpul autorul ai fost tu. Așadar, alege, conștientizându-ți puterea, ieși de pe pilot automat și ia-ți viața în propriile mâini, cu responsabilitate și curaj. Te invit să descoperi pas cu pas cum să transformi convingerile în direcții care te ajută să crești și să trăiești măreț. O meriți și știi asta. De aceea ești aici și acum. Este acea perioadă din viața ta când alegi să-ți umpli viața cu ceea ce te pasionează, cu ceea ce vrei, fără a mai urma tonul lumii exterioare și ceea ce nu-ți bucură sufletul. Programează-ți corpul în mod activ. Programează-l conștient prin povestea pe care ți-o spui. Corpul tău este practic un templu divin și îl poți influența în sens pozitiv, protejându-l de factorii care stau în calea evoluției tale. Cât de toxică e negativitatea, cel mai probabil ai observat deja pe pielea ta când ai permis să intre în templul tău. De mici am fost programați social să vedem și să punem așa zisul rău înainte de tot, hrănind cu energie scenarii negative, pe care le-am și atras în cele din urmă în viața noastră. Acolo unde ne este atenția este și energia și se întâmplă și materializarea. Alegerea de a ne da atenția gândurilor descurajatoare și de a consuma energie haotic în scenarii care sunt împotriva noastră, nu doar că ne slăbește psihicul, dar îl și predispune la stres și boli. De aceea cred că a sosit momentul ca fiecare să înțeleagă acest aspect, care va fi eliminat doar prin voință și perseverență. Gândirea optimistă este o cale generatoare de armonie în viața noastră, prin care ne putem realinia la adevărul nostru. Imaginează-ți evenimente pozitive și gândește-te la impactul pe care acesta l-ar avea când tot mai mulți ne concentrăm în acest sens. Familie, prieteni, colegi și nu numai. Prin percepții echilibrate și orientate spre soluții, ieșim din capcana victimei și prosperăm pentru că generăm din interior o nouă vibrație mai înaltă. Vibrează ca întreg, așa vei depăși stările joase, înflorind în ființa ta. Când visezi optimist împreună cu cineva, înțelegând că fiecare experiență este o oportunitate de dezvoltare, creezi povești ce sfidează limitele temporale, atingând colectivul chiar pe durata mai multor generații. Îți amplifici încrederea în sine și rămâi cu atenția pe scop. Observă tot mai mult că viața nu trebuie consumată în tot felul de contradicții și conflicte, de multe ori nocive sau fără importanță. Contradicțiile sunt răspunsurile minții la felul în care a fost obișnuită să reziste vieții încă din copilărie. Este esențial să învățăm cum să ne direcționăm energia vitală fără a o consuma, mai ales când ne simțim provocați de exterior sau de puncte de vedere diferite de ale noastre. Investește-ți energia vitală doar în aspectele constructive. Vezi oportunitatea din fiecare experiență. Certurile, ieșirile nervoase sunt o risipă și nu-ți vor oferi claritatea de a lua decizii înțelepte. Elimină frica din viața ta. Îndrăznește să construiești și fă echipă cu cine simți că rezonezi, cu acele ființe care îți împărtășesc viziunea și știi că te susțin în evoluția ta, cu onestitate și acea fermitate blândă care te îndeamnă să te ridici peste orice ai crede că a fost un eșec. Încurajează-te așa cum ai face-o cu un prieten drag. Dăruiește-ți încredere în tine, în neam, în viață. Privește cu acceptare și optimism evoluția tuturor evenimentelor din mediul înconjurător și fii mai întâi tu însuți schimbarea pe care vrei să o vezi în lume. Doar tu îți poți curăța mentalul de deșeurile care ți-au fost induse prin știri, filme și alte surse similare și de tot ceea ce te-a limitat. Așa ai oportunitatea ca tu să-ți imaginezi, să vizualizezi tot ceea ce îți dorești, de la sănătate, la succes. Toate acestea pentru a-ți optimiza psihicul, ca mintea să lucreze în favoarea ta. Schimbându-ți gândirea, îți vei schimba viața și vei fi exemplu care va lumina și calea altora. Buna ta dispoziție,
calmul, înțelepciunea alegerilor și tot ceea ce ești și radiezi are un impact major asupra tuturor celor cu care interacționezi, asupra mediului în care trăiești. Chiar de nu ți s-a spus asta, află că existi într-un univers deschis, unde poți zbura cu al tău gând în direcții creatoare, evoluționare, care să-ți limpezească succesul prin simpla vizualizare, căci lumea e pânza pe care pictăm cu creativitate și perseverență. Desigur, înainte de toate, este necesar să ne dezvățăm de ceea ce am fost învățați și să învățăm să vedem că toate au sens și că fiecare alegere conștientă care izvorăște din suflet ne aduce mai aproape de un bine superior, spre care toți aspirăm sub diferite forme. E timpul să cultivăm în noi dorința de zbor către culmile evoluției și să vedem în tot ce trăim roade, rezultate. Crezi că atunci când ai greșit ți-ai ratat succesul? Ei bine, află că nu doar micile victorii îți sunt trepte spre succes, ci și aceste momente de eșec, care nu sunt altceva decât oportunități de învățare. În umbre găsim uneori cele mai mari daruri. Simte recunoștința pentru fiecare experiență datorită fiecărui moment ai ajuns aici și ești cât de aproape e nevoie să fii acum. Observă momentul, respiră în el și înțelege că fiecare etapă este importantă. Păstrează-ți atenția pe scop, însă nu lăsa ca scopul să își piardă din valoare când te concentrezi pe trecut sau viitor, în loc să fii atent aici și acum. Așadar, îndrăznește să vezi dincolo de ceea ce credeai că e posibil pentru tine, însă ia cu tine lecțiile prezentului. Bucură-te sincer și relaxat pentru cine ești acum. Imaginează-ți cu claritate noile posibilități și acționează în prezent spre a le materializa. Alege să fii tu însuți în orice circunstanțe, orice ar zice lumea. Pune pe hârtie cine crezi că ești și măsoară cât de compatibilă este această imagine cu cine ești cu adevărat. Apoi alege să construiești o versiune mai măreață a ta. Alege creșterea în fața oricărei bariere. Alege autenticitatea în locul măștirilor și iluziilor. Odată ce știi că poți depăși orice obstacol și că poți fi doar câștigător, nu ai ce pierde. Acționează precum un ceas, în care fiecare piesă știe ce să facă și când să facă. Nu-ți mai irosi timpul, ci valorifică-l înțelept, cu răbdare și autodisciplină. Îți mulțumesc că ai ajuns până aici și că ai ales să-ți iei puterea înapoi după toată această perioadă în care ai urcat lumea exterioară pe un piedestal, experimentând și bunele și relele. Acum îți poți muta atenția spre tine, refuzând ideile, convingerile sau sugestiile care nu te împuternicesc. Simte fericirea și tot ce ai nevoie pentru tine în primul rând. Apoi le vei putea dărui mai departe, împărtășind cu ceilalți puritatea a ceea ce ești. Fii din nou curios. Fii curioasă, explorează tainele universului și îmbogățește-ți experiențele. Îmbrățișează necunoscutul și trăiește-ți autenticitatea și libertatea de a fi cum numai tu poți fi. Doar știind, acceptând și iubind cine ești, vei putea aduce contribuția ta unică în această lume spre binele cel mai înalt. Cu mult drag, pe data viitoare. Suntem curajoși, suntem responsabili, suntem perseverenți.